La data de 27 octombrie, ora 21:15, polițiștii din cadrul Inspectoratului de Poliție al județului Ilfov Serviciul Rutier, în timp ce se aflau în exercitarea atribuțiilor de serviciu, au oprit în trafic, în localitatea Domnești, un autovehicul condus de un bărbat. Iar în urma testării cu aparatul din dotare au reieșit indicii cu privire la posibila prezență a substanțelor psihoactive. Întrucât aceasta nu reprezintă o probă în cadrul dosarului penal, conducătorul auto a fost condus la unitate medicală din București pentru recoltarea de probe biologice în vederea stabilirii cu exactitate a consumului unor substanțe interzise. În cauză, conducătorului auto i-a fost reținut permisul de conducere fiindu-i suspendată exercitarea dreptului de a conduce, conform legii. Polițiștii Serviciului Rutier Ilfov au deschis un dosar penal, în care efectuează cercetări, sub aspectul săvârșirii infracțiunii de conducere a unui vehicul sub influența substanțelor psihoactive, a transmis Poliția Rutieră din cadrul IPJ Ilfov. Artistul Dorian Popa, testat pozitiv la cannabis, a fost prins vineri seara la volanul bolidului său de lux, marca Lamborghini, în localitatea Domnești din Ilfov. Când a fost oprit de polițiști, Dorian Popa purta doar un halat de baie și le-a spus oamenilor legii că se întoarce de la o petrecere, unde a inalat accidental un fum dintr-un joint. Vedetă pe rețelele sociale, unde are peste 2 milioane de urmăritori, Dorian Popa a condamnat nenumărate rânduri consumul de droguri și de medicamente, spunând că substanțele provoacă dependență.